și bine ai venit! Te invit să fii alături de mine în următoarele 30 de zile pentru o călătorie de transformare completă. În fiecare zi vom avea 10 minute împreună, cu rugăciuni, versete și exerciții care te vor ajuta să eliberezi fricile, tiparele negative și să atragi pace, iubire și prosperitate în viața ta. Aceasta este o oportunitate de a începe să-ți rescrii viața, pas cu pas, cu credință și consecvență. Respiră adânc și fii prezentă în această călătorie. Astăzi începem cu aceste cuvinte pline de putere. Pot totul în Hristos care mă întărește. Filipeni 4:13. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. Psalmul 23, versetul 1. Căci eu știu gândurile pe care le am cu privire la voi, zice Domnul, gânduri de pace și nu de nenorocire, ca să vă dau un viitor și o nădejde. Ieremia 29:11. Gândește-te la fiecare verset și lasă-l să pătrundă în inima ta. Simte cum puterea lui Dumnezeu îți umple mintea și sufletul. În fiecare zi, aceste cuvinte te vor întări și te vor ghida pe drumul transformării. Rostește această rugăciune cu voce tare. Doamne, îți mulțumesc pentru viața mea. Aleg să fiu liberă de tot ce mă ținea în trecut. Sunt liberă de frică, de tiparele care nu mă mai servesc și de relațiile care m-au rănit. Îmi deschid inima pentru iubire autentică, pace interioară și prosperitate. Atrag oameni buni, oportunități frumoase și binecuvântări divine în fiecare zi. Mintea mea este clară, inima mea este plină de iubire și curajul meu este nestrămutat. Sunt un canal al binecuvântărilor, iar viața mea se transformă minunat, aici și acum. Simt cum fiecare celulă din corpul meu se umple de lumină și energie pozitivă. Respir adânc și eliberez tot ce nu mi mai servește. Sunt recunoscătoare pentru tot ce am și pentru tot ce urmează să primesc. Așa este, Doamne, și așa se întâmplă acum. Închide ochii și respiră adânc de 3 ori. Repetă după mine cu voce tare sau în gând. Sunt iubită, sunt liberă, sunt în siguranță. Atrag binecuvântări în viața mea. Cred în puterea mea și în puterea lui Dumnezeu. Fiecare zi îmi aduce claritate, pace și bucurie. Simte cum aceste afirmații pătrund în inima ta și încep să transforme gândurile și emoțiile tale. Respiră adânc și simte recunoștința pentru această schimbare care începe acum. Te invit să fii alături de mine și mâine, pentru ziua 2 din acest program de 30 de zile. Fiecare zi va aduce mai multă claritate, pace și bucurie în viața ta. Consecvența și credința ta sunt cheia transformării reale. Îți mulțumesc că ești aici și abia aștept să continuăm împreună această călătorie minunată.